Salutare tuturor! Iată, n-a trecut nici 3 zile de la așa zisul armistițiu anunțat de către Trump. Mă rog, să nu mai bombardeze orașele și capitala, spunea Trump, că s-a înțeles cu Putin. Și iată, a venit un nou atac terorist rusesc, în jur de 30 de persoane morți și răniți, dintre care foarte mulți se află așa între viață și moarte. Este vorba despre un autobuz care transporta 30 ceva de persoane din Tura. Era vorba despre niște mineri, mai precis 12 morți și 16 răniți, mineri din regiunea Dnepropetrovsk. Iată că ceea ce am spus eu acum câteva zile în weekend se demonstrează a fi adevărat. Că Putin nu respectă cuvântul dat și că Trump a căzut din nou de fazan. După ce am văzut că imaginea lui Trump se deteriorează fantastic, în Texas au câștigat democrații, după ce acum un an republicanii aveau 30% avans. Da? Au câștigat cu un 30%. Iată că toate aceste scandaluri, toate aceste greșeli, toate aceste gafe, inclusiv dosarul Epstein, care dezvăluie noi și noi orori, niște lucruri ce s-au întâmplat acolo. Sunt tot mai multe dezvăluiri despre ceea ce făcea Donald Trump la Mar-a-Lago cu adolescente, și că este și o româncă implicată în toată această poveste, o femeie care locuia în Statele Unite ale Americii, le ținea contabilitatea. Incredibil ce se întâmplă. Nu o să discutăm despre aceste subiecte astăzi, pentru că le știți, le vedeți peste tot, le-am și dezbătut în materialele anterioare. Astăzi o să discutăm despre ceea ce s-a întâmplat în ultimele 2 zile pe frontul din Ucraina. Și mai precis o să vă prezint cum un sistem HIMARS ucrainean a distrus un sistem de rachete Solar Buk în regiunea Donetsk. De asemenea, operatorii brigăzii a 5-a de asalt ucraineni au neutralizat o dronă rusească BM-35 Italmas, echipată cu Starlink, o dronă foarte, foarte prețioasă. Avem imagini sugestive în același sens. Discutăm și despre loviturile ucrainene din Belgorod. Avem un incendiu în acea zonă și, bineînțeles, despre cum operatorii de drone ucrainene au reușit noi lovituri asupra pozițiilor care includ trupe rusești. Restricțiile Starlink pentru ruși au dat rezultate. Vedem despre ce restricție este vorba, pentru că ucrainenii au primit informația că Elon Musk a actualizat aceste software-uri cu care aceste sisteme Starlink funcționează, sisteme de comunicații. Iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Iată cuvântul lui Putin cât valorează. Rușii au atacat un autobuz care transporta mineri în regiunea Dnepropetrovsk, 12 morți și 16 răniți. Între timp, așa cum veți vedea în această informație, s-au mulțit numărul morților și a răniților, din păcate, peste 30 de morți și răniți. În orașul Ternovka din districtul Pavlograd, a regiunii Dnepropetrovsk, 12 persoane au fost ucise și alte 16 au fost rănite în urma unui atac al dronelor inamice rusești asupra unui autobuz de serviciu care transporta mineri. Vedem autobuzul pe care echipajele de intervenție încearcă să îl stingă, l-au și stins, dar din păcate numărul morților și răniților este foarte mare. Rușii au lovit cu o dronă, Shahed este drona, în apropierea unui autobuz de serviciu al uneia dintre întreprinderile din districtul Pavlograd. Conform informațiilor preliminare, 12 persoane au fost ucise și alte 7, astea au fost rănite, au fost informațiile preliminare, vedem și
starea deplorabilă în care se află acest autobuz. Mihailo Voleneț, președintele Sindicatului Independent al Minerilor din Ucraina, a clarificat faptul că teroriștii ruși au atacat o mină de cărbune și un autobuz care transporta mineri care asigurau transferuri între ture. Rușii au folosit 4 drone de tip Shahed. Deci este un atac deliberat, o nouă crimă de război. Asta demonstrează că Putin clar nu-și respectă cuvântul și Trump cade din nou de fazan în această relație cu, cum îl numește el, I talk with President Putin. Ai vorbit de fapt cu un criminal de război și l-ai legitimat, Donalde, și îți vine sfârșitul politic în curând. Rusia a efectuat un atac terorist la scară largă asupra minelor din regiunea Dnepropetrovsk. Epicentrul uneia dintre aceste atacuri a fost un autobuz de serviciu care transporta mineri de la uzină după tura lor din regiunea Dnepropetrovsk. Iată, actualizarea spune că de fapt au fost până la 16 răniți și 12 morți, dintre care 9 sunt în stare foarte, foarte gravă. Asta este Rusia, oameni buni, și Rusia poate fi combătută doar așa. Iată cum sistemele HIMARS distrug un sistem rusesc Solar Buk în regiunea Donetsk. Încercăm să mărim ca să vedem cât mai bine. Da? Un sistem foarte prețios, acest sistem Buk rusesc. Și vedem cum explodează. Iar ceea ce se vede sunt rachetele și sistemele antiaeriene ale acestui sistem rusesc. Drăguț, la cât mai multe astfel de reușite ucrainene, operatorii brigăzii a 5-a de asalt separate din Ucraina au neutralizat o dronă rusească BM-35 Italmas, echipată cu sisteme Starlink. Ținta, hai să-i și dăm drumul între timp, să vedem despre ce e vorba. Ținta a fost scoasă din uz. Starlink a implementat deja actualizări pentru a împiedica rușii să utilizeze aceste stații Starlink pe dronele rusești cu care rușii produc crime de război, așa cum ați văzut în Dnepropetrovsk și în alte localități ucrainene. Iată ceva ce a apărut ieri. Undeva în Belgorod, vedeți această explozie, această clădire a explodat, Belgorod în Rusia, după un atac ucrainean cu drone și rachete și vedem că probabil o altă acțiune nereușită a apărării rusești, care probabil și-a băgat o rachetă în propria clădire. Nu ar fi de mirare. Iată, operatorii de drone FPV ai regimentului 425 de asalt Schelia din Ucraina distrug militaruși în sectorul Pokrovsk. Aceștia împiedică grupurile de asalt să își mențină pozițiile avansate, ceea ce a lăsat pe ruși blocați în partea de nord a orașului Pokrovsk de săptămâni întregi. Hai să și mărim să vedem despre ce e vorba. Observăm că acești dronași ucraineni sunt din ce în ce mai performanți, în ciuda faptului că rușii încearcă să se camufleze, să se ascundă în tot felul de boșdiuși sau în tot felul de boscheți. Natura în acest moment nu prea îi ajută pentru că este iarnă, este zăpadă acolo din câte vedem. Și chiar în aceste hangare, chiar în aceste dărâmături nu se pot proteja, nu se pot ascunde în regiunea Pokrovsk. Este un război de uzură în Pokrovsk, care, din păcate, nu favorizează niciuna dintre părți în acest moment. Vedem și această știre cu forțele ruse care au lovit un autobuz care transporta mineri în orașul Trenivka din regiunea Dnepropetrovsk, Ucraina.
potrivit căreia, între timp, a fost actualizat la 16 cei răniți și 12 persoane morți, dintre care 9 răniți foarte, foarte grav. Restricțiile Starlink pentru ruși au dat rezultate, spune Elon Musk. Hai să vedem cât o ține și treaba asta, m-aș bucura să țină cât mai mult. Elon Musk, proprietarul SpaceX, a declarat că măsurile care vizau oprirea utilizării neautorizate de către Rusia a comunicațiilor prin satelit Starlink par să fie avut efect. El a scris acest lucru ca răspuns la cererea ministrului ucrainean al apărării Mikhailo Fedorov. Se pare că măsurile pe care le-am luat pentru a opri utilizarea neautorizată a Starlink-ului de către Rusia au funcționat. Spuneți-ne dacă este nevoie de mai multe măsuri, a scris Musk. Ministrul apărării a confirmat că măsurile inițiale luate de SpaceX pentru a împiedica armata rusă să utilizeze terminalele sale deja dau rezultate. Lucrăm împreună cu echipa dumneavoastră la următorii pași importanți. Vă mulțumim că sunteți alături de noi, sunteți un adevărat campion al libertății și un prieten adevărat al poporului ucrainean, a spus Fedorov. Bineînțeles, încearcă să îl atingă la corda sensibilă pe acest Musk, care, așa cum știm, a avut și foarte, foarte multe derapaje față de Ucraina. Ministrul a adăugat că Ucraina lucrează deja la o modalitate simplă de înregistrare a Starlink care va putea opera în țară. Guvernul ucrainean a început să comunice public problema utilizării terminalelor de satelit americane de către armata rusă la sfârșitul lunii ianuarie. Iată o știre foarte, foarte bună. Ucraina și Suedia discută transferul de rachete Meteor către Ucraina. Suedia pregătește unul dintre cele mai mari pachete de ajutor militar pentru Ucraina și discută despre posibilul transfer de rachete Meteor. Anunțul a fost efectuat de către ministrul apărării ucrainean în urma unei întâlniri dintre Mikhailo Fedorov și omologul său suedez Pál Jonsson. Se așteaptă ca pachetul să includă sisteme de apărare aeriană și radare produse de Saab, precum și finanțare pentru industria de apărare a Ucrainei. Saab este concernul care produce și avioanele Saab Gripen, de exemplu. Deci este un concern foarte mare în Suedia, este o firmă imensă. Din păcate, ei nu mai produc automobile. Mai de mult, când locuiam în Suedia, am condus și am și avut un automobil Saab, era extraordinar de bun. Din păcate, au dat faliment pe partea de automobile. Acesta ar acoperi sistemele suplimentare de război electronic și vehiculele aeriene fără pilot, inclusiv drone cu rază lungă de acțiune. În timpul discuțiilor, componenta aviatică a fost discutată separat, inclusiv potențiala furnizare de avioane de vânătoare Gripen. Da? Miniștrii au discutat de asemenea despre posibilul transfer de rachete Meteor, care ar putea deveni un instrument important pentru contracararea aeronavelor care transportă bombe ghidate. Suedia a declarat anterior că este pregătită să vândă Ucrainei peste 100 de avioane de vânătoare Saab Gripen, da? JAS Saab Gripen, niște avioane extraordinare. Trecem la ziua 1440 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 850 de militari, 2 tancuri, un vehicul blindat de luptă, 25 de piese de artilerie, un lansator de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană, ucrainenii reușind performanța de a doborî peste 1000 de drone rusești, mai precis 1083 de drone rusești. Dăm un ochi și pe hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări. Încercăm să găsim o actualizare din 1 februarie, să vedem dacă au fost actualizate pe data de 1, din păcate nu. Și atunci prezentăm pe ultima dată am prezentat din 27 până în 30, acum prezentăm din 30 până în 31. Și începem cu regiunea Herson, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor. Din păcate, în Zaporojie, așa cum se poate observa, rușii au reușit și în această zonă, la nord de Plavni, au reușit un avans foarte mic, cei drept de aproximativ 1 km pătrat.
dar au reușit un avans mare la nord, în nordul regiunii Zaporojie, un avans de aproximativ 10 km pătrați, da? Se poate observa către Dobropilea. Observăm acest avans rusesc. Dobropilea, mai există o zonă, Dobropilea, asta este localitatea Dobropilea, să nu le amestecăm totuși. Mai la nord către regiunea Pokros-Mârnograd, din fericire, observăm că frontul este stabil. Aici este Dobropilea, zona Dobropilea, da? Acela este sătucul sau localitatea Dobropilea. În Ceasoviar observăm că n-au existat modificări ale fronturilor, nici în regiunea Lăman, așa cum se poate observa, s-a mărit puțin zona gri la sud de Iampil. În Kupiansk lucrurile rămân așa cum le știm. Din păcate n-au existat modificări în sensul în care rușii să fi fost scoși din această zonă. În regiunea Kharkiv, în Vovchansk, n-au existat modificări ale fronturilor. Deci singurul avans major pe care rușii l-au făcut, pentru că, iată, nici în regiunea Sumă nu există modificări ale fronturilor, deci singurul avans major pe care rușii l-au făcut a fost în acea regiune, cei 10 km pătrați, în Zaporojie. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului la data de 1 februarie, cu principalele informații. Dronele rusești au lovit o maternitate și un autobuz care transporta mineri pe 1 februarie, provocând victime civile semnificative. Cu toată zbaterea lui Trump și toată naivitatea, iată, rușii continuă să lovească civili și obiective civile în Ucraina. Kremlinul continuă să folosească probleme care nu au legătură cu războiul său din Ucraina pentru a împinge administrația Trump să cedeze cerințelor Rusiei cu privire la Ucraina. Rapoartele din interior continuă să demonstreze că Rusia încearcă să se prezinte publicului extern ca un negociator dispus să obțină controlul asupra întregii regiuni Donetsk prin mijloace diplomatice. De fapt, vedem că nu e așa. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că cedarea restului regiunilor Donetsk către Rusia ar fi o greșeală strategică, deoarece este puțin probabil ca Rusia să cucerească acest teritoriu rapid sau ușor, dar ar fi atunci într-o poziție mai avantajoasă pentru a relua atacurile împotriva Ucrainei în viitor. Directorul general al SpaceX, Elon Musk, a restricționat terminalele satelit Starlink care operează în Ucraina pentru a contracara utilizarea Starlink de către Rusia pe dronele rusești. Rusia construiește infrastructură militară în apropierea graniței cu Finlanda, probabil ca parte a unor eforturi mai ample de expansiune militară care urmăresc să pregătească forța rusă pentru un potențial conflict viitor cu NATO. Și vedem această hartă care demonstrează că în Karelia și în Murmansk rușii încep să construiască forțe de apărare. S-au văzut imagini din satelit care atestă aceste lucruri. Vedem foarte bine în Karelia, da? Cum au fost construite aceste facilități și hangare militare. Și iată și în Murmansk, se poate vedea foarte bine. Da, și faza operațiunii 0, de la data de 1 septembrie 2025 la data de 1 februarie 2026, cu toate acțiunile, sabotajele sau provocările rusești care au avut loc pe teritoriul unor state NATO precum Polonia, Lituania, Estonia sau țările scandinave, inclusiv Germania. Forțele ucrainene au avansat recent în apropierea Sloviansk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 1 februarie cu regiunea Sumă, Kharkiv, râul Oschil, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass ucraineană, Slaviansk, Kostiantinivka, Drujivka, Pokrovsk
și axa sudică Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!